tuturor și bine v-am regăsit la un nou clip. Eu astăzi o să vă arăt câți abonați am pe YouTube. Intrăm. Și aici ne apare fel și fel de vleduța lui Pău. Toate fostele, mixteul meu și gen. Dăm la bibliotecă. Stați că nu-i internetul bun. Nu merge. Și aici dăm la videoclipurile tale. Se încarcă. Și aici 29 aprilie 2020. Șaptesprezece. Aveam 16. Vedeți? 16 abonați. La acest clip am 6 idei. Să vedem la acesta. Tot 6. Dar nu știu cum am reușit să ajung la acest nivel. Haideți să-i vizităm canalul și Justinei. Păi, nu mi-l dă. Poate este Ioana sau... Corect. Da. Ba nu. Asta e contul vechi. Dăm înapoi aici. Și dăm la... Da, chiar nu știu. În fine. Canalul este noul cafe. Ok, haideți să vedeți Instagramul meu. Ok. Dăm. Aoleu. Am spus. Uitați, forma despre Adrian Pov. Și pe mergi. Merge foarte. Iuliana Beregoi. Haideți să dăm mine. Am 121 de urmăritori. Am aici așa câteva mici postări și multe postări și da. Iar ok. Stați un piculeț. Intrăm aici pe master
recorder. Ok, dragii mei prieteni, dacă v-a plăcut acest clip, să dați un mare like, un mare swipe up, share, subscribe, să vă abonați la Justina Ichea sau Justina Ioana, căutați poate vă dă și la Dulce Inimă. Eu vă mulțumesc pentru toate susțineri și pentru cei 17 abonați. Pa! Noapte bună!